veți asculta un mesaj prezentat de pastorul Iosif Anca. Slăvi să fie Domnul! Vom continua să privim la om, la funcțiile și relațiile sale. Și dacă în lecțiile trecute am observat că omul muncește, umblă, de asemenea omul se căsătorește. Omul poate să fie familist sau nefamilist, asta din punct de vedere civil. Dar prin natura lui, adică în fond, omul poate fi familist sau famen, adică poate fi apt pentru viața de familie sau inapt, sau poate să decidă să se căsătorească sau nu. Poate să se abțină de la căsătorie datorită felului său de abstinență sau pentru că din punct de vedere natural nu este apt pentru viața de familie. Dar cred că cea mai simplă împărțeală o prezintă Pavel în 1 Corinteni, capitolul 7, versetul 7, unde el zice: fiecare are de la Dumnezeu darul lui, unul într-un fel, altul într-altul. Este un dar de la Dumnezeu să fii familist, dar e tot un dar să nu fii familist. Totuși, pentru că majoritatea oamenilor sunt familiști, putem generaliza situația aceasta, pentru că ori în plan direct, ori într-un plan apropiat, îi privește pe toți. De altfel, porunca primară dată de Dumnezeu lui Adam și Evei era una cu profunde conotații familiste. Iată ce a zis Dumnezeu în grădina Edenului, așa cum scrie în Genesa capitolul 1, de la versetele 26 la 28, să citim. Apoi Dumnezeu a zis: să facem om după chipul nostru, după asemănarea noastră, el să stăpânească peste peștii mării, peste păsările cerului, peste vite, peste tot pământul și peste toate teritoriile care se mișcă pe pământ. Dar, după ce l-a făcut pe om parte bărbătească și parte femeiască, i-a binecuvântat și le-a zis: creșteți, înmulțiți-vă, umpleți pământul, supuneți-l și stăpâniți. Iată că acea stăpânire de peste pământ, acea înmulțire, creștere numerică, nu se putea realiza doar în condiția adamică. Ea poate fi reală doar în planul vieții de familie. Deci Dumnezeu privește la istoria omului prin prisma familiei. Vom avea mai multe lecții despre viața de familie, dar pentru astăzi ne vom opri în dreptul vieții premaritale până la momentul fundamentării, oficializării căsătoriei. În ce privește viața dinaintea căsătoriei, privind la conținutul ei, am surprins doar două aspecte care vizează domeniul nostru de abordare. În perioada premergătoare căsătoriei, un băiat sau o fată este bine să fie prins în activități spirituale de dedicare și de formare. Este vremea în care se orientează și prin dăruire înaintea lui Dumnezeu își găsește slujba. Este vremea în care se maturizează în ce privește conceptele, stabilindu-și principii, înțelegând rostul lucrurilor. Iată ce spune Scriptura despre această perioadă prin Pavel 1 Corinteni, capitolul 7. Citim versetele 32 și apoi 34 și 35. Cine nu este însurat, se îngrijește de lucrurile Domnului, cum ar putea să placă Domnului. Un scop pentru oamenii care n-au atins faza căsătoriei. Sunt mai liberi, au mai puține probleme. La fel scrie și despre partea feminină, versetul 34. Cea nemăritată se îngrijește de lucrurile Domnului ca să fie sfântă și cu trupul și cu duhul. Aceasta trebuie să fie o pasiune, așa cum scrie în versetul 35. Este ceva frumos. Se poate sluji lui Dumnezeu fără piedici, că toată viața trebuie să slujim Domnului. Dar viața de familie presupune, cum zice același Pavel în același capitol, necazuri, cum le numim noi mai curent, probleme. Și tot despre perioada aceasta, și în mod special despre ceea ce vom aborda imediat, ceva ce se manifestă în perioada aceasta, și cu aceasta facem trecere la punctul celălalt, citesc și 2 Timotei 2,22, un sfat al apostolului pentru toți, dar în mod special pentru cei care sunt chemați să fie în viață familiști, dar încă nu sunt. Fugi de poftele tinereții și urmărește neprihănirea, deci o stare de sfințenie, de dreptate înaintea lui Dumnezeu, credința, dragostea, pacea, împreună cu cei ce cheamă pe Domnul dintr-o inimă curată. Să
ajute Domnul toți tinerii să facă așa. Dar aceasta este o chemare pentru ei. Este o provocare a lui Dumnezeu. Sfătuim tinerii să pună o bază spirituală în viața lor înainte de a intra în viața de familie. Asta va cântări foarte mult, chiar în ce privește procedura și felul în care își vor alege un partener și cum vor începe viața de familie. Dar în această perioadă se manifestă tendințe, orientări familiste. De exemplu, merg niște tineri în misiune sau se adună într-un grup. Ei au ca prim obiectiv apropierea de Domnul, slujirea. Dar în același timp se petrece ceva paralel. Ei se gândesc, dacă sunt băieți, și la o fată. Poate o fi, să zic, din fetele astea care mă duc în misiune. Poate o întâlnesc în biserica unde mă duc în misiune. Este ceva natural, normal. Nu este ceva păcătos. Dacă asta, evident, nu suprimă partea spirituală. Este acea neplăcere a omului adult de a nu fi singur sau de a se vedea singur chiar în compania părinților. Acea singurătate despre care s-a scris în dreptul lui Adam devine oarecum valabilă și în dreptul altora. Evident, asta doar la maturitate, căci Dumnezeu a zis creșteți și apoi înmulțiți-vă, căsătoriți-vă. Este o vreme în care vine vremea căsătoriei și te încearcă strămutarea aceasta de pe un tărâm pe celălalt, atât în minte, cât și în întreaga ființă. Spune Scriptura într-un mod plastic în cartea profetului Ezechiel, capitolul 16, despre Israel asemănând-o cu o tânără. Eu nu citesc toate detaliile, dar scrie aici, ai crescut, te-ai făcut mare, ai ajuns de o frumusețe desăvârșită. Până în versetul 8, îți venise vremea, vremea dragostelor. Adică îți venise vremea, comparativ luând, să te căsătorești. Este ceva normal. Uneori întreabă prietenii sau părinții, câți ani ai? Este o stare naturală, umană. Nu suntem îngeri, așa cum spunea Domnul Iisus, ei trăiesc într-un alt statut, Luca capitolul 20, citesc de la versetul 34. Iisus le-a răspuns, fii veacului acestuia, și aici suntem incluși și noi, se însoară și se mărită. Dar cei ce vor găsi vrednici să aibă parte de veacul viitor și din vierea între cei morți, nici nu se vor însura, nici nu se vor mărita, pentru că nici nu vor putea muri, căci vor fi ca îngerii și vor fi fii a lui Dumnezeu, fiind fii ai învierii. Deci îngerii nu au nevoie de o asemenea viață, de familie, iar în partea cealaltă se află animalele care au și ele vremea lor și perioada lor pe care nu pot controla ca și noi și care evident că n-au reguli cum are omul. Excepție de la această orientare spre viața de familie o au cei care se abțin în mod voluntar și cei care, datorită unor probleme speciale, a unor handicapuri fizice sau intelectuale, nu pot să se căsătorească, fie că nu pot în mod efectiv, fie că încearcă, dar șansele sunt foarte reduse ca cineva să-i dorească sau să accepte să fie partenerul lor. Deși Biblia nu prezintă ceva strict în privința aceasta, totuși, un bolnav este bine, dacă se poate, să nu se căsătorească. Biblia scrie de un Lazar în Luca 16, bolnav, nu era familist. Scriptura mai spune în Ioan 11 și 12 de un alt Lazar, iarăși bolnav, nu era familist. Sunt situații, așa cum spune Pavel în 1 Corinteni, capitolul 7, strâmtorări, vremuri grele. Evident, aceasta rămâne la latitudinea fiecăruia, dar scrie aici în 7:26, iată, dar ce cred eu că este bine, și cuvintele de mai sus zic că are harul să fie vrednic de crezare. Având în vedere strâmtorarea de acum, este bine pentru fiecare să rămână așa cum este. Adică, ești legat de nevastă, nu căuta să fii dezlegat, deci nu ne poate spune, a, m-am căsătorit, dar sunt strâmtorări și trebuie să ne despărțim. Dar dacă nu ești legat de nevastă, nu căuta nevastă. Însă dacă te însori, nu păcătuiești. Dacă fecioara se mărită, nu păcătuiești, dar ființele acestea vor avea necazuri pământești și în vremuri de strâmtorare ele sunt cu atât mai mari. Adaug aici și cuvintele Domnului către profetul Ieremia în cartea sa, capitolul 16, versetele 1-4, unde cuvântul Domnului a vorbit lui personal și așa cred că este bine să aibă fiecare înțelegerea lui, să nu ție nevastă și să n-ai în locul acesta nici fii,
nici fiice. De ce? Pentru că urma să vină prăpădul peste toată țara. Deci este bine ca fiecare să aibă o înțelegere și în condiții de spiritualitate poate să o dobândească. Dacă pentru el ar fi recomandabil să se căsătorească sau nu. Iar dacă cineva, din punct de vedere fizic, este inapt, nici să nu se gândească la una ca aceasta. Cunosc un tânăr în țară care la un moment dat s-a rugat și a zis: Doamne, nu vreau să colind eu pe la ușă pe la prea multe fete. Hai, ajută-mă să mă căsătoresc eu mai repede. Călăuzește-mă. S-a rugat, pare mi se apostit și a visat într-o noapte că dintr-o mulțime de fete care optau pentru el, nu știu dacă în mod real, dar așa a fost în vis, i s-a spus din mai multe sorțuri, având numele multor fete, să tragă un bilet. Și când l-a deschis, pe acel bilet scria: închinat Domnului. Fratele respectiv este deja trecut de jumătate de viață, a înțeles, așa a rămas și nu are probleme. Cred că o concluzie la această idee, la excepții, sunt cuvintele Mântuitorului din Matei 19, versetul 12. Fiindcă sunt fameni care s-au născut așa din pântecele mamei lor și să nu facă greșeala să impute asta părinților sau lui Dumnezeu. Să-și găsească binecuvântările lor scrise în Biblie și vor fi reale și veșnice. Sunt fameni care au fost făcuți fameni de oameni. Și sunt fameni care nu sunt în mod natural fameni, dar ei pot trăi o viață de abstinentă și singuri s-au făcut fameni pentru împărăția cerurilor. Și iată recomandarea. Cine poate să primească lucrul acesta, să-l primească, iar ceilalți să se căsătorească. Amin. Privind la această perioadă, chiar datorită tendinței familiste, normale, naturale, cum am spus, sunt foarte prezente poftele tinereții. Și este nevoie să se păstreze cinstea și curăția morală printr-un control al întregii ființe, un control al gândurilor, al tuturor organelor, ca să nu fie nicio vorbă potrivită, nicio atingere păcătoasă. Noi, ca și credincioși, trebuie să diferim în standardul nostru moral de lumea aceasta care nici nu știu dacă mai are standarde, are doar stări. De aceea suntem îndemnați prin Apostolul Pavel în 1 Tesaloniceni, capitolul 4, de la versetul 3. Voia lui Dumnezeu este sfințirea voastră, să vă feriți de curvie. Și în plan restrâns, curvia este specifică vieții dinainte de căsătorie. Fiecare din voi, în mod special tinerii, să știe să-și stăpânească, să-și controleze vasul, adică trupul, evident, și duhul, în sfințenie și cinste, nu în aprinderea poftei ca neamurile care nu cunosc pe Dumnezeu. Căci Dumnezeu nu ne-a chemat la necurăție, ci la sfințire. Deci trebuie să fie o separare, o diferență categorică între noi și lumea aceasta. Vreau să vă amintiți, fără să intrăm în detalii, despre interdicțiile de dezgolire, de privire a trupului celor apropiați și a oricăror altor persoane, așa cum sunt scrise prin interdicțiile din Levitic, capitolul 18. Acolo scrie mai departe că acele vinovății au spurcat țara și pe cananiți și au fost unul din motivele de căpătâi pentru care Dumnezeu i-a alungat din țară. Ori lumea aceasta nu mai are norme în privința aceasta. Provocările izbesc imaginile și zdrobesc mințile. Noi trebuie să ne ferim cu atât mai mult. Ce înseamnă într-o asemenea lume în care ecranul a unui televizor sau monitorul unui computer, chiar imaginile reale din jur sunt provocatoare? Ce înseamnă să fugi? Înseamnă efectiv să-ți întorci privirea, să nu zăbovești, să îți găsești o altă preocupare. Pentru că poftele de factură familistă sunt prezente în orice om, pentru că așa este creat. Nimeni nu se poate sustrage să spună: eu nu o să poftesc. Este egal și cum a spune: nu o să-mi fie foame niciodată. Nu o să-ți poți lămuri niciodată stomacul să nu-i mai fie foame. La fel, nu-ți poți lămuri trupul tău să n-aibă nicio intenție. Că trupul poate fi controlat în anumite limite, asta este altceva. Dar până să se căsătorească tinerii trebuie multă, multă atenție și înfrânare. Hai să citim ceva din Cartea Proverbelor, capitolul 6. De la versetele 20 la 28, fiule, păzește sfaturile tatălui tău și nu le păda învățătura mamei tale. Leagă-le necurmat la inima, târnă-le la gât, ele te vor soți în mersul tău. Deci, în activitățile cotidiene, te vor păzi în pat,
Acolo unde ori, poate stând și lecturând sau vizionând sau pierzând vremea, te apucă ispitele. Îți vor vorbi la deșteptare, de îndată ce ziua își revarsă zorii. Că sfatul este o candelă, învățătura este o lumină, iar îndemnul și mustrarea sunt calea vieții. Ele te vor feri de femeia stricată, de limba ademinitoare a celei străine. Deci rețineți, sfaturile nu ne pot fortifica pe noi să nu avem provocări. Provocări vor fi, ele ne pot da izbândă, biruință în fața provocărilor. Căci pentru o femeie curvă omul ajunge de nu mai rămâne decât cu o bucată de pâine și femeia măritată întinde o cursă unui suflet scump. Poate cineva să ia foc în sân fără să-i se aprindă hainele sau poate cineva merge pe cărbune aprinși fără să-i ardă picioarele? Nici de cum. De aceea rămâne acel mesaj care transcende în literatura biblică. Fugi! Ocolește-o! Auzeam recent într-o predică un frate spunea despre o discuție ce a avut-o cu altcineva. Un biet om care a căzut pradă ispitei. A fost rugat de o doamnă să-i ducă bagajele de la gară până acasă și de la mașină să-i lerce până sus la ușa apartamentului și de acolo să-i le introducă până în cameră că sunt grele și n-a mai ieșit. Și interlocutorul său îi spunea, trebuia să le fi pus la capătul scărilor să fugi dacă era cazul, fără să primești o plată pentru serviciul acesta, dar să nu cazi pradă acestei ispite. Și tot aici scrie în capitolul 7, versetele 24 și 25. Și acum, fiilor, ascultați-mă și luați aminte la cuvintele gurii mele, să nu ți se abată inima spre calea unde asemenea femei și nu te rătăci pe cărările ei. Nu cumva să glumim cu păcatul acesta. Este foarte, foarte periculos. Dumnezeu să vă păzească și fiecare să se păzească. Pentru că dacă nu vă puteți controla, dacă nu sunteți înfrânați, veți fi înfrânți, numai o literă diferă. Fiți înfrânați, nu fiți înfrânți. Că înfrângerea cauzează pierderea neprihănirii, pierderea statutului de copil al lui Dumnezeu și aduce cu sine o droaie de grave pedepse. Rămânând cu Biblia tot aici deschisă, citesc din 6:29. Tot așa este și cu cel ce se duce la nevasta apropiului său, oricine se atinge de ea, nu va rămânea nepedepsit. Și de la versetul 32, cel ce prea curvește cu o femeie este un om fără minte, singur își pierde viața cine face așa. Nu va avea decât rană și rușine și o cara nu îi se va șterge. Și din 7 versetele 26 și 27, căci ea a făcut să cadă multe jerfe și mulți sunt cei pe care i-a ucis ea. Casa este drumul spre locuința morților, drumul care spogoară spre locașurile morții. Iată cât de periculos este acest domeniu. Nimeni să nu-și permită să glumească cu păcatul. Îmi spunea un frate, discutând despre un caz a unuia care a fost învinuit, fiindcă prea punea el uneori mâna pe umăr la câte o soră, părea ceva nevinovat. Dar fiindcă alții în situații asemănătoare sau mai grave au căzut în păcat, faptul acesta a fost incriminat. Și cel ce discuta cu mine mi-a spus, frate, eu oricum am fost rezervat cu surorile, dar de atunci încoace stau cu un metru mai încolo. Este foarte, foarte înțelept să păstrăm o distanță suficient de mare, chiar în atingerile fizice, chiar în vorbe, chiar în priviri, și Domnul să ne ajute. O altă problemă specifică acestei perioade este problema alegerii partenerului. Este o decizie de o viață. Foarte mulți vin și spun, frate, mă tem. Când văd ce se întâmplă, mi-e frică. Alegerea aceasta se ia în funcție de plăcerea frumosului, dar frumosul e ceva subiectiv. Nu este ceva standard și obiectiv. Și nu poate fi îndepărtat cu desăvârșire frumosul. Ideea că trebuie să ia ceva ce îi place. Dar aceasta trebuie să se asocieze cu măsurătorile înțelepciunii. Că altfel cădem sub incidența ce scrie în Proverbe 11:22. Femeia frumoasă și fără minte este ca un inel de rau pus în râtul unui porc. Da, și bărbatul frumos și fără minte nu poate fi asemănat cu vreun inel decât tot la vreun patruped asemănător. Sunt niște măsurători ale înțelepciunii. Toate acestea pot fi îmbunătățite de o consiliere divină.
Sunt niște principii ale asocierii, ale asemănării, care pot ajuta omul ca să-și ia ceva care să corespundă, să se potrivească, să se completeze, să fie os din oase și carne din carne. Să fie ceva din neamul lui cu care să se poată angaja în viață. Va rămâne el bărbat și ea femeie, dar vor fi os din oase și carne din carne. Așa a zis Adam despre Eva în Geneza 2:23. Așa a zis Laban despre viitorul său jinere. Tu ești os din oasele mele și carne din carnea mea, rămâi la mine. Mai bine să ți-o dau ție decât altuia. Geneza 29:14-19. Iată trei principii. Mai întâi, este bine să fie doctrine comune și slujiri compatibile. Asta la nivel de biserică. Să fie aceleași crezuri și să fie slujiri care să fie compatibile. Adică, dacă un tânăr este chemat să fie misionar, ea trebuie să îi poată accepta slujba și să aibă și ea o slujbă care să o poată folosi în timp ce este cu el. Dacă se căsătoresc doi pe care îi desparte chiar slujba de la biserică, mă îndoiesc că acea căsătorie vine de la Domnul. Dacă ei nu se împacă, el este predicator și ea ar fi vrut neapărat să fie cântăreț, toată viața suferă că vrea cântăreț. O să fugă până la urmă cu un cântăreț, Doamne ferește. La nivel de biserică trebuie să fie o acceptare, de aceea spune Scriptura, și am citat din 2 Timotei 2:22, fugi de ispitele provocatoare și caută lucrurile sfinte împreună cu cei ce cheamă pe Domnul. Și dacă dinainte de căsătorie știi care ți este slujirea, înțelegi celelalte slujiri, te poți raporta, este bine. Citim sfatul apostolului din 2 Corinteni, capitolul 6, versetele 14-18, unde se poate vedea compatibilitatea unei spiritualități din aceeași gamă. Nu vă înjugați la un jug nepotrivit cu cei necredincioși. Căci ce legătură este între neprihănire și fără de lege, sau cum poate sta împreună lumina cu întunericul? Ce înțelegere poate fi între Hristos și Belial, sau ce legătură are cel credincios cu cel necredincios? Cum se împacă templul lui Dumnezeu cu idolii? Gândiți-vă la cazul Solomon și fiica lui Faraon. El a construit un templu, pentru ea a trebuit făcută o altă capiștă, pe muntele Pierzării. Căci Domnul a zis, eu voi locui și voi umbla în mijlocul lor, voi fi Dumnezeul lor și ei vor fi poporul meu, de aceea ieșiți din mijlocul lor și despărțiți-vă de ei. Nu vă atingeți de ce este necurat și vă voi primi, eu vă voi fi tată și în voi veți fi fii și fiice, zice Domnul cel atotputernic. De aceea, nu încercați să treceți peste acest principiu. Asociați-vă cu cine vă puteți asocia în plan spiritual. Apoi, este nevoie să fie o cultură comună și o educație comparativă, adică, este foarte greu să stea împreună un european sau un american, de exemplu, dintr-o țară civilizată, să-l pui lângă un indigen din știu eu ce insulă din Oceania, până se vor înțelege ei asupra vieții și aspectelor culturale. Se va consuma viața și se vor distruge reciproc. Sau nu este ceva normal să se căsătorească unul care are multă școală cu cineva care numai la școală nu i-a plăcut. Vor fi într-o incompatibilitate toată viața. Că la biserică suntem frați și surori, se poate. Ca unul foarte capacitat, din punct de vedere științific, să fie frate, să se roage împreună cu un analfabet, se poate. Dar într-o familie nu se poate. Sau va fi un handicap toată viața. E unul de 2,50 m și unul de 1,10 m. Nu știi care cu care și care la care să se raporteze. De asemenea, nu este recomandabil să se căsătorească un om dintr-o țară, de exemplu, un român cu o asiatică. Iată ce spune Scriptura în cartea Nemia, vizând niște cazuri de căsătorii mixte, care pe lângă problemele de ordin spiritual ce le-au cauzat, au denaturat și în conflicte de ordin cultural, educațional. Scrie aici Nemia 13, versetele 23 și 24. Ei le-au luat așa, că erau frumoase. Le-a plăcut, dar iată ce s-a întâmplat apoi în viața de familie. Am văzut pe niște iudei care își luaseră nevestea zdodiene, amonite și moabite. Jumătate din fiii lor vorbeau limba zdodiană și nu știau să vorbească limba evreiască. Nu cunoșteau decât limba cutărui sau cutărui popor. Poftim, învați-i pe ei din lege. A fost în vremea lui Ezra. Era o mare problemă, nu știau limba. Ei, eu nu neg că nu se poate compatibiliza în ultimă instanță. Dar este mai greu. Acum în țara asta sunt căsătorii unui român, alta e maghiară sau în zone unde au fost sași. Da, pentru că știu și românește. Și tot mai sunt pe aici pe acolo mici probleme.
Dar unde diferențele deja se acumulează, acolo problemele vor fi cu atât mai multe și, evident, cu atât mai grave. Și ca un al treilea principiu, este recomandabil să se țină cont și de vârstă, că trăim într-o vreme în care au loc anomalii și la acest domeniu. Unul de 50 de ani, ea de 20, zici că e tata cu fica și mama cu băiatul. Să se țină cont și de aspectul fizic, care trebuie acceptat, și de temperament, care în condiții de spiritualitate rămâne mai voalat, dar rămâne. De asemenea, să fie acceptat cazierul. În condiții de o căsătorie normală, trebuie ca fiecare să-i spună celuilalt trecutul său. Să nu-l afle după aceea, să fie incompatibil pentru mintea și principiile sale. Deci acestea sunt chestiuni de ordin particular. Cu alte cuvinte, trebuie să te uiți din ce biserică este, să vezi din ce neam este, trebuie să te uiți în ultimă instanță și, modul cel mai important, la persoana aceea, la fata, la băiatul acela. Dacă îl accepti așa cum este. Eu vă voi cita din cartea Rut o situație când un om din Israel a luat-o pe o fată din alt popor, dar numai după ce a acceptat aceste situații și după ce ea s-a convertit și după ce a învățat regulile evreiești, aș putea spune. Iată cum el a trebuit să accepte toate acestea. Și acestea trebuie să acceptate pentru toată viața. Nu este o problemă că unul este alb și altul este negru. Da, este bine ca să se împerecheze doi albi sau respectiv doi negri. Este normal. Scrie aici, Rut, capitolul 2, citesc de la versetul 5, Boaz a zis slujitorul însărcinat cu privegherea secerătorilor. A cui este tânăra aceasta? Probabil a fost o întrebare care viza aspectele economice. Dar tot în acest capitol scrie de la versetul 14 că Boaz i-a zis să se apropie, să mănânci împreună cu ei, să-și moaie bucata în oțet și apoi i-a cerut, așa cum scrie în versetul 21, să rămână cu slujnicele până va isprăvi de secerat. Înseamnă că Boaz a urmărit-o în tot acest interval, iar în capitolul 3, când ea s-a înscris în aspectele lor religioase, soacra s-a educat-o, așa cum i-a spus, vreau să-ți dau un viitor, fica mea. Și s-a dus, i-a descoperit picioarele, un simbol ce viza răscumpărarea. Și în versetul 10, el i-a zis, această faptă de pe urmă mărturisește și mai mult pentru tine decât cea din tâi, că n-ai umblat după tineri, săraci sau bogați. Acum, fiică, nu te teme, îți voi face tot ce vei zice, că toată cetatea știe că ești o femeie cinstită. El a cunoscut-o, a văzut că ea compatibiliza cu situația lui și în capitolul 4, citim de la versetul 10, că el a zis, mi-am cumpărat de asemenea de nevastă pe Rut Moabita, ca să ridic numele mortului. Deci am acceptat să iau o femeie căreia a murit soțul. Este o situație biblică posibilă. Dacă cineva acceptă, să accepte. Sunt situații speciale în viață. Viața presupune mult. Dar trebuie să te împaci cu una ca asta și să fii la fel de bucuros sau foarte bucuros toată viața. Sunt însă situații când încercările de împerechiere, de căsătorie, eșuează. Aceste încercări greșite se datorează, cred eu, slăbiciunilor omenești. Că unii sunt pripiți, că pe alții fură averea, pe alții, știu eu, ideea că e în altă țară, care e mai bogată, sau cineva a influențat. Și de asemenea, pe lângă slăbiciunile omenești care pot fi variate, este o slabă intervenție divină. Nu că Dumnezeu e slab, îl lăsăm noi prea puțin să intervină. Spunea cineva, și am notat-o la loc de frunte în mintea mea o idee, noi obișnuim să întrebăm pe Domnul, Doamne, mă pot căsători cu cineva? Și sunt situații în care Dumnezeu spune, da, te poți căsători. Dar este o diferență între o deslegare ce ți-o dă Dumnezeu, între un drept ce ți-l dă și un plan gândit de Dumnezeu, un aport mai mare a celui prea înalt, în care nu ne-a dirijat pe noi vreun principiu omenesc material, ci am vrut să stăm 100% în subordonarea lui Dumnezeu. Acele familii sunt mult mai binecuvântate decât celelalte. Sunt și celelalte făcute cu voia lui Dumnezeu, sau mai corect spus, cu acceptul lui Dumnezeu. Dacă cineva a intrat într-o asemenea relație, citeți doar o singură referință, Matei capitolul 1, cazul la care se gândea Iosif, posibilitatea de retragere din logodna cu Maria, versetul 19. El era un om neprihănit și nu voia să o facă de rușine înaintea lumii. Înseamnă că el în tinereții urmărise neprihănirea și n-a vrut să îi facă ei
un nume rău. De aceea și-a pus de gând să o lase pe ascuns. Până când nu aveți o certitudine, încercați să fiți cât mai sensibil, fără mari promisiuni de dragoste, fără făgăduințe celebre, pentru ca să vă puteți retrage fără să rămână urmări. Să fie ceva ce se poate șterge, dilua, să nu rămână nimic încrustat, cum se întâmplă la câte unii, au vorbit cu o fată și dragoste mare, au inscripționat-o, au tatuat-o pe mână și se ceartă. Și nu mai ia pe Maria și ia pe Ileana, dar scrisul rămâne, știi? Și te tot uiți, băi, probabil are nevasta două nume. E ceva neplăcut. Repet, datorită slăbiciunilor noastre, putem să avem o orientare greșită. Recur la un caz din alt domeniu. Samuel s-a dus în casa lui Isai să ungă un fiu campărat. S-a uitat el la Eliab, să fie ăsta. Dar Domnul a sesizat. Dar ce greșit ar fi fost să toarne din unde lemn, băi, să puce să-l șteargă. Nu, nu, stai că nu ești tu. Deci, putem să avem o orientare greșită, suntem oameni. Noi greșim în multe feluri, chiar în vorbire. Ne-a scăpat o vorbă. Dar să ne putem retrage asta înainte de a se intra în linie dreaptă și evenimentele să curgă în mod oficial. Dar oricum este de dorit să nu fie asemenea lucruri, iar dacă sunt, dar repet, ne-am oprit la timp, nu este o catastrofă. Oricum noi în viața spirituală suntem obișnuiți să iertăm și să uităm și vom proceda așa și în asemenea situații. Trebuie să rămânem frați și surori. Într-o a doua parte vreau să privim la procedurile premaritale, la etapele și să nu obosesc, am surprins doar două. Există o primă etapă de discuții ale problemei căsătoriei, discuții ce sunt marcate de acțiuni independente, la nivelul minții, un băiat se gândește, o fată de asemenea speră. Aceste discuții trebuie să cuprindă și familia celor doi. Nu este normal să se avanseze deja niște date și familiile să nu cunoască problema aceasta. Aceste discuții, dacă nu eșuează, se finalizează cu logodna sau în zone unde nu se face logodnă, pentru că nu există o legislație biblică strictă pentru logodnă, se finalizează cu un înțeles între cele două familii. Cum se spunea la noi la țară, se merge pe vedere. Mergea el cu părinții la viitoarea soție acasă. Și cei șase cu rudenile apropiate discutau. Este o discuție care nu trebuie, sau sunt mai multe discuții, care nu trebuie să se extindă pe o perioadă mai lungă de câteva luni. Nu-i normal. Noi tot căsătorim cu ani, că nu mai trăim cât patriarhii. Câteva luni ajunge pentru o asemenea înțelegere. Dacă sunt implicate și familiile, totul se poate petrece la lumină. Biruința vine prin marele număr de sfetnici, trebuie să fie toți într-o bună înțelegere, pentru că, vedeți, cu rudenile vom trăi. Nu-i ceva natural să o iei și să fugi și să spui, cu ea mă căsătoresc, cu ea trăiesc, e drept. Dar tot trebuie să se ajungă apoi la relația cu familia. Sunt situații în care părinții, de exemplu, necredincioși se opun și încearcă să te lege de cineva necredincios ca să te întoarcă înapoi în lume. Recent a fost un caz în țară, când un grup de seminariști de la Institutul Teologic Ortodox au plecat prin țară, pe la biserici, pe la mănăstiri și la un moment dat au nimerit într-o biserică. Hai să vedem ce e și aici. Pare mi se că au mers și într-o altă biserică și unul dintre ei a început să plângă. Dumnezeu l-a cercetat și le-a spus colegilor, treaba voastră, eu mă pocăiesc. Părinții l-au repudiat. Dar frații i-au fost frați, s-a căsătorit cu o tânără credincioasă, dar ceva în inima lui nu îl lăsa să fie întreg, era rupt de părinți. Și după o vreme Domnul i-a vorbit, am schimbat inima celor de care te temi și pentru care te rogi. Și i-a spus soției, mergem la părinții mei. I-a avut oarecare temere. Când s-au dus, părinții au rămas blocați, în afară de un salut sec, nu știau ce să zic. Dar tinerii au îmbrățișat cu drag, Nora a întrebat-o pe mamă, ce ai de lucru? I-a făcut curățenie în bucătărie, lux. Au rămas pe a doua zi, ce ai de lucru, peste tot, vorbit frumos. A doua zi seara, ședință de familie. Părinții au spus plângând, mă special mama, am mai multe fete. Așa ceva nu mi-a făcut niciuna. Ei le vin la mama să le servesc cu mâncare obișnuită, cum erau eu din copilărie. Vă rugăm să rămâneți la noi. Ne pare rău de ce a fost, n-am înțeles. Ei, astea sunt situații de excepție, dar tot acolo trebuie să se ajungă. La o înțelegere cu familiile.
Pentru că îi rămân rudenii pentru toată viața. E plăcut să iei ca socrii pe post de părinți, cum nații se devină un fel de frați, cum natele un fel de surori. Iată două situații din Biblie, Cartea Genesa, capitolul 24, de la versetul 50. Laban și Betuel, drept răspuns, au zis lui Eleazar: de la Domn vine lucrul acesta, noi nu-ți mai putem spune nici rău, nici bine. Deci tata fetei și probabil fratele ei mai mare au cumpărit și au zis: băi, aici este mâna lui Dumnezeu, putem noi să ne împotrivim? Iată, Rebeca este înaintea ta, ia-o și du-te ca să fie nevasta fiului stăpânului tău, cum a spus Domnul. Robul lui Avram a îngenunchiat, s-a rugat, apoi s-au derulat celelalte proceduri și dimineața când s-au sculat, robul a zis: lăsați-mă să mă întorc la stăpânul meu. Fratele și mama fetei au zis: fata să mai rămână câtva timp cu noi, măcar vreo 10 zile, pe urmă poate să plece. Era o cerere legitimă și a mamei fetei. Așa, dintr-o dată, n-am știut. El a spus: nu mă opriți, fiindcă Domnul mi-a dat izbândă în călătoria mea, lăsați-mă să plec, să mă duc la stăpânul meu. Atunci i-a răspuns: să chemăm și pe fată și să o întrebăm. Au chemat dar pe Rebeca și i-au zis: vrei să te duci cu omul acesta? Da, vreau, a răspuns ea. Și au lăsat pe sora lor Rebeca să plece cu doica ei, cu robul lui Avram și cu oamenii lui. Ba încă, vom vedea noi imediat, au mai făcut ceva. I-au dat binecuvântarea. Iată ce bine este când există o înțelegere la nivel de familie. De asta nu se poate realiza numai dacă tinerii discută cu părinții. Că nu veți spune părinților până nu se cristalizează ceva în mintea voastră, este o idee. Să nu cumva prin minte să streacă mult și multe și în fiecare seară să spui: mamă, m-am gândit la Violeta, mâine seară m-am gândit la Ionela. Păi stai puțin, întâi gândește-te la una și apoi discutăm, să vedem despre ce este vorba. Dar asta nu se poate numai dacă tinerii vor comunica cu părinții sau dacă n-aveți părinți cu care puteți comunica, aveți părinți spirituali. Aici scrie despre Rebeca, în versetul 28, fata a alergat și a istorisit mamei sale acasă ce le întâmplate. Uite, mami, m-am trezit cu un băiat care mi-a dat telefon în mod repetat, care m-a așteptat, uite ce mi-a spus, cum ar fi bine să mă comport, cum ar fi bine să procedez. Iată și o situație mai neplăcută, dar tot de comunicare la nivel de familie. Cartea Judecător, capitolul 14, e vorba de Samson, care, cred eu, potrivit rânduielii din Israel, în versetul 2, când s-a suit înapoi, a spus lucrul acest tatălui său și mamei sale. Tatăl său și mama sa i-au zis: nu este nicio femeie între fete fraților tăi și în tot poporul nostru? Adică, potrivit de regulii, n-ai una în neamul daniților, iar dacă nu, în celelalte seminții. Deci s-ar putea ca în aceste discuții să apară păreri contradictorii. Măi băiete, nu cred că e bună fata asta. Păi nu-i pocăit. S-ar putea să-ți propună părinți. Să spui: tată, eu nu pot accepta. Ei, și părinții atunci trebuie să fie rezervați. Deci nu neapărat toate nimeresc așa ca și în cazul Rebeca cu Isaac de la început. Toate se întâlnesc la fântână, toți sunt de acord, la primul drum se rezolvă toate. Nu în toate situațiile e așa. Dar negocierile sub călăuzirea divină și sub auspiciile Bibliei au un rol și un deznodământ binecuvântat. Toate acestea trebuie să finalizeze cu logodna. În cartea Deuteronom, capitolul 22, se fac niște diferențieri între o femeie care este măritată, alta logodită sau alta nelogodită. Deci sunt totuși perioade distincte. Ce vreau să sesizez de aici? Dacă un om necinstea o fecioară logodită, era omorât. Dacă necinstea una nelogodită, era doar obligat să se căsătorească cu ea, dar nu mai avea drept la despărțire toată viața. Asta înseamnă că dacă un băiat știe că o fată discută cu cineva, nu-i deloc normal să o abordeze. Mai întâlnim uneori așa că se fură și sunt niște chestiuni nu numai nepoliticoase, nu sunt normale. Deci este o vinovăție. Să abordezi pe cineva, bine, să abordezi în mod insistent și unilateral, pe cineva care este angajat într-o altă relație cu altcineva, sau, Doamne ferește, mai sunt situații când așa se merge pe diferite opțiuni, știi? Îl ține la rezervă pe Ion și în același timp se lasă abordată de Nicolae și vede ce iese de aici. Deci trebuie să fiți atenți și atente să nu facem greșeli care pot să ne coste. Există o a doua etapă, după ce gata, s-a făcut logodna, cei doi sunt deciși unul pentru celălalt. Logodna este un fel de act contractual. Se angajează să se căsătorească într-un viitor hotărât. O a doua etapă sunt demararea actelor maritale, conform legislației țării și rânduielilor bisericii,
Dar toate astea în concordanță cu Scriptura. La starea civilă se depun actele, se așteaptă atâtea zile, se vine la comitetul bisericii, se discută despre rânduiala din biserică, despre felul în care ei trebuie să se comporte. Această etapă se finalizează cu ceea ce numim căsătoria religioasă, cu binecuvântarea ce se dă celor doi. Așa cum am spus din cazul Rebecii, versetul 60, au binecuvântat pe Rebeca și i-au dorit să fie o mamă deosebită. Trebuie să ținem cont de aceste rânduieli, pentru că mai întâlnim mici pe colo, sau sunt situații când niște tineri duși prin altă țară fără acte spun: frate, dar noi ne-am dăruit unul altuia, dar nu putem să ne căsătorim că nu avem acte. Sau unii spun: dar de ce trebuie să meargă la biserică? Deci, cum se putea, gândiți-vă, ca cineva să fie vinovat de curvie sau să se dea o carte de despărțire dacă nu se știa în mod oficial, în mod public, că cineva este căsătorit? De aceea Domnul Iisus i-a spus samaritencii: bărbații aceștia, ulteriorul care a stat, nu sunt bărbați, că n-ai fost căsătorit în mod oficial cu ei. De aceea v-am citat și revin la cartea Rut despre Boaz, care n-a zis lui Rut: auzi, oricum te pricep la mine pe moșie, nu rămâi aici, și așa n-ai acte, că numai cât ai venit în țara asta. A fost un act oficial și spune Scriptura în Rut, capitolul 4, citesc de la versetul 9. Atunci Boaz a zis bătrânilor și întregului popor: voi sunteți martori că am cumpărat din mâna Naomei tot ce era lui Elimelec și a lui Chilion și a lui Mahlon și că mi-am cumpărat de asemenea de nevastă pe Rut Moabita. Versetul 11. Tot poporul care la poartă și bătrânii au zis: suntem martori, și le-au dat binecuvântarea. Domnul să facă pe femeia care intră în casa ta ca Rahela și Calea, care amândouă au zidit casa lui Israel. Arată-ți puterea, nefrata, și fă-ți un nume în Betleem. Sămânța pe care ți-o va da Domnul prin această tânără femeie să-ți facă o casă asemenea casei lui Pereț, care s-a născut lui Iuda din Tamar. Dacă și această fază se finalizează aici în casa Domnului, cu cinste, cu onoare, Dumnezeu dă binecuvântare. Pentru că actul marital este un legământ necondiționat. Ați auzit dumneavoastră păstorii, prezbiterii să-i întrebe: frate, în ce condiții te căsătorești? Toți răspund: pe toată viața, o iubesc, îi voi fi supusă. Dar asta nu e o procedură pe care o rostim în mod inconștient. Este un legământ al iubirii. Iacov s-a căsătorit cu Rahela pentru că o iubea și a slujit 7 ani. Scriem Geneza 29 cu 20 și în 29 cu 30 scrie că a mai slujit 7 ani. Tot că o iubea, nu? S-au făcut 14. Și dacă o iubim, mai dăm 7 ani, să fac 21. Și încă 7. Și tot așa. Câte o săptămână de ani? 14 ani, că o iubea. Și iar încă o săptămână de iubire. Un angajament de o viață. Așa cum se citește, de altfel se știe, Noul Testament este întărit acest angajament. Efeseni, capitolul 5, versetul 25. Bărbaților, iubiți-vă nevestele cum a iubit și Hristos biserica, s-a dat pe sine pentru ea. Este un standard care nu permite mutații, dragii mei. Și aici mai departe scrie că trebuie să se lupte, să o sfințească, trebuie să o îngrijească, zice în versetul 28, că este anormal ca cineva să se urască pe sine însuși dacă este un trup cu ea. Iar cât despre surori, expre despre cele tinere. Așa s-o ia de la început, de dimineață, și așa se rămână până seara. Scrie în Tit 2 cu 4 că femeile mai în vârstă, să ne ajute și ele la predică, să învețe pe femeile mai tinere, adică cele căsătorite de curând, idee care trebuie să aibă din start, să-și iubească bărbații, că ei apar întâi în viața lor, și copiii în momentul în care Domnul îi aduce. Acest act marital solemn este contrasemnat de Dumnezeu, care îl pecetluiește. Nu doar la început s-a putut spune: deci ce a împreunat Dumnezeu, adică soțul, soția, în mod fundamental, ci fiecare familie, doi câte doi, pot fi socotiți în aceeași stare, împreunați de Dumnezeu. De aceea când cineva m-a provocat: auzi frate, hai ajută să căsătorească ăștia doi. Mi-a venit așa ca un fulger în minte: deci ce a împreunat Dumnezeu? Eu sunt împreun. Las-o facă Dumnezeu. Dacă nu se pot căsători în mod natural, nu m-a pus nimeni pe mine nănaș. Deci ce a împreunat Dumnezeu? Deci este o intervenție divină, Dumnezeu este martor la acest fenomen, la acest act, așa cum scrie în cartea Maleahi, capitolul 2, de la versetul 14. Domnul a fost martor între tine și nevasta în tinerețea ta, că a fost o căsătorie izvodită de la Domnul, că a fost o alegere liberă. Domnul a fost martor deciziei tale. Și spune în versetul 16, căci eu urăsc despărțirea în căsătorie, zice Domnul.
Domnul a fost martor și oricine ar vrea să se gândească de a nu mai fi împreună, trebuie să cheme martorul acesta și sigur nu își va da consimțământul. Cu un asemenea martor nu se realizează divorțul niciodată. În Cântarea Cântărilor, de asemenea, în aceeași idee, scrie de la capitolul 8, versetul 6 și 7, despre tăria acestui legământ. Pune-mă ca o pecete pe inima ta, ca o pecete pe brațul tău, deci un act interior, un act exterior, căci dragostea este tare ca moartea, de aceea și funcționează până în momentul morții. Și gelozia este neînduplecată ca o locuință a morților. Jarul este un jar de foc, o flacără a Domnului. Deci Dumnezeu se angajează ca martor să întrețină flacăra iubirii într-o familie. Și Domnul să lucreze și închei, spunându-vă că familia este un întreg gândit de Dumnezeu din două piese diferite, dar perfect complementare, reciproce. Ceva ce se potrivește. Femeia se potrivește lângă bărbat și bărbatul se potrivește asociat cu femeia. Așa cum zice Pavel în 1 Corinteni, capitolul 11, 8 și 9. Într-adevăr, nu bărbatul a fost luat din femeie, ci femeia din bărbat. Și nu bărbatul a fost făcut pentru femeie, ci femeia pentru bărbat. Și ca și cum ar fi nevoie de o completare, zice el în versetul 11, totuși, în Domnul femeia nu este fără bărbat, nici bărbatul fără femeie. Căci dacă femeia este din bărbat, tot așa și bărbatul este prin femeie și toate sunt de la Dumnezeu. Așa să și rămână. Unul dintre altul, unul pentru altul, unul cu altul. Așa e normal, așa a gândit Dumnezeu și așa e bine. Dar rețineți, căsătoria este o binecuvântare sau un blestem. Căsătoria este ori binecuvântare, ori un blestem. Pentru asta am spicuit ceva din Proverbe 18:22. Cine găsește o nevastă bună, găsește fericirea. Este un har pe care îl capătă de la Domnul. Domnul să-l dea tuturor. Dar tot înțeleptul spunea în Eclesiast 7, cu versetul 26. Și am văzut că mai amară decât moartea este femeia, poate și fi și un bărbat amar, este o cursă și un laț. Cel plăcut lui Dumnezeu scapă de ea, dar cel păcătos este prins de ea. Vedeți, e o legătură mai dură decât pușcăria. Poate acolo nu-i condamnat pe viață. Lanțuri pe mâini, obezi pe picioare sau un har de la Dumnezeu. Fără să mai repet, doresc doar ca toți tinerii să privească cu toată seriozitatea vremea asta și părinții să-i asiste și să-i ajute cu toată inima ca să fie o alegere sub auspiciile divine și procedura să fie la fel de binecuvântată. O logodnă la timp, o căsătorie la vreme. Ca toate să fie o binecuvântare. Amin. Ați ascultat un mesaj prezentat de pastorul Iosif Anca.